Salutare tuturor! Înregistrez video-ul acesta pentru a treia oară. Dacă nici acum nu îmi reușește, nu mai înregistrez. Nu știu ce cu dispozitivul ăsta meu, parcă merge filmarea, după ce îl închid, dispare. Nu știu unde dispare, dar dispare. Nu mai este. Dar se vede că pe cer este vreo confruntare a astrelor, că nu îmi permite să îmi duc gândul până la capăt. Bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Almăsfita. Vă mulțumesc că aveți interes și sper să vă fie cu folos informația pe care eu astăzi vreau să o redau. Vreau să fac o comparație între două galerii de artă. Deci acest video este pentru artiști, fotografi, pictori și alte genuri. Vreau să fac o comparație între Galeria Internațională de Artă Saatchi Art și Balthazarte, o galerie europeană de artă, da? Balthazarte este galeria fiică a galeriei Singulart. Cred că știți, dacă sunteți artiști, v-ați dat interesul, v-ați interesat, știți. Dar eu am o filmare pe canalul meu, dacă nu știți despre această galerie, puteți să căutați, să vizionați, că am informație. Cu 2 ani în urmă, când m-am alăturat acestei galerii, m-am expus pe această temă, dacă este o galerie adevărată sau nu. Bine, revenim. Deci, comparația între o galerie de artă internațională și una europeană din perspectiva unui artist și a profitului pe care el îl are în buzunar la sfârșitul vânzării artei lui, da? Cu ce rămâne artistul? Unde este mai convenabil? Deci, o să mă expun după vânzare, adică câțiva pași, ce ține de animozitate și de profitul pe care artistul are la sfârșitul vânzării. Deci fiecare galerie, după ce faci vânzarea unei picturi, îți trimite un e-mail cu felicitări, ați vândut lucrarea cu tare și vă atașează. Deci, Saatchi Art, din punctul ăsta de vedere, doar vă felicită și vă întreabă dacă lucrarea mai este disponibilă și când puteți să o livrați, la ce dată, când se apropie curierul la dumneavoastră. În schimb, Balthazarte, ei îți trimit felicitări, te întreabă data, după care trebuie să le mai trimiți un pachet cu informații despre pachet. Ce informații anume? Dimensiuni, lungime, lățime, înălțimea pachetului, greutatea, după care trebuie să mai faci și o poză, cum arată pachetul. Și nu trebuie să ieși din acești parametri pe care tu îi descrii. Da? În schimb, Saatchi Art îți dau doar instrucțiunile cum să împachetezi pașii și te lasă la discreția ta, cum faci mai departe, cât e de mare și așa mai departe. Că pe ei nu interesează, dar din moment în ce cumpărătorul nu face nicio plângere, pentru ei nu contează. Balthazarte, în schimb, din punctul ăsta de vedere, te ține ocupat într-un fel, da? Trebuie să le trimiți mereu, să fii în contact cu ei și așa mai departe. Deci, din punctul ăsta de vedere, îi dau un plus Saatchi Art. Din punct de vedere al timpului, când curierul se apropie la tine ca să ia pachetul, îi dau un plus Balthazarte. Din ce motiv? Pentru că ei îți trimit un e-mail și îți spune ora exactă când curierul se apropie la tine. Spre exemplu, luni, data cu tare, la ora 12, curierul va fi la tine, să fie acasă sau la galerie unde ești adresa indicată, că va veni să ridici pachetul, da? Scurt, clar, cuprinzător, tu ți-ai structurat ziua mai departe și atât. În schimb, Saatchi Art, ei doar îți trimit un mesaj în care îți spun curierul va fi luni, data cu tare, între orele 9 dimineața și 5 seara, nu se știe când. Deci tu trebuie să fii mereu în așteptare. Nu-ți mai poți planifica ziua respectivă deloc. Din punct de vedere al timpului, îi dau un plus Balthazarte. Deci 1 la 1, da? Mai departe, prețul lucrării și cu ce profit iese artistul în buzunar. Aș spune că îi dau un plus Balthazarte, pentru că ei doar își iau comisionul ca galerie de la pictura ta și mai departe ei se ocupă de tot. Da? Pare a fi foarte ușor. În schimb, Saatchi Art, ei își iau comisionul ca galerie, îți includ în prețul lucrării prețul de livrare, care nu mai puțin de $100, $100 este în cel mai bun caz, este între 150-200 cel mai des întâlnit la mine, spre exemplu.
adică ți-l scad din prețul picturii, după care tu, din profitul net care îl ai minus toate cheltuielile astea, trebuie să mai achiți și o taxă de export, adică merge pictura pe teritoriul Statelor Unite. Tot din profitul tău net se scoate. Deci, din punctul de vedere al prețului, eu îi dau un plus Balthazar. Artistul rămâne cu mai mulți bani în buzunar din pictura vândută. Dar, este un dar, pentru că dacă tot includem la preț, este un dar din motiv că atunci când tu ți expui lucrările pe Sace Art, galeria Sace Art, ție nimeni nu-ți cere niciun bănuț. Da? Ai nevoie doar de skill-urile necesare ca să tragi un cumpărător. Ce aici ține de poză calitativă, descriere calitativă, hashtag-uri și așa mai departe. Da? Este lucrul tău. În schimb, Balthazar îți ia o taxă anuală de 240 de euro, în care se include, ei spun că îți promovează lucrările și îți face reclamă și așa mai departe. Ceea ce eu n-am simțit pe pielea mea proprie, pentru că din timp ce eu sunt de 2 ani pe galeria asta și n-am simțit așa ceva. Spre exemplu, eu am vândut mai multe lucrări în Sace Art decât în Balthazar. Cu toate că eu sunt un artist care locuiesc pe teritoriul Europei și ar fi logic, normal, că să-mi iasă mai bine să vând în Balthazar, da? Mai aproape, cum se spune, mai aproape de casă. Dar pentru mine este invers. Păi, pentru alți artiști, pentru alți pictori, poate e diferit, eu nu pot să zic. Dar din punct de vedere al prețului, dacă eu să calculez cât achit la galerie, cât îmi ia galeria și cu cât rămân în buzunar, mie mi-e mai convenabil să vând pe Sace Art. Îmi pare rău să spun asta, pentru că când am intrat în galeria Balthazar, mi s-a părut că ei, galerie europeană, vor fi doar artiști europeni, se va vinde doar pe teritoriul Europei, adică e cu mult mai, vei fi cu mult mai vizibil, nu sunt așa de multe lucrări, da, acolo sunt câțiva parametri, adică să vând lucrările mai mici, nu așa de mari, peste 2 metri și așa mai departe, zic, o să fie mai abundent. Dar, din păcate, nu a fost așa să fie. Încă n-am luat o decizie. Dacă voi mai fi pe galeria Balthazar, o galerie asta europeană, din moment ce mie mi-e convenabil să vând în galerie internațională, în pofida la toate taxele pe care ei le cer, dar vom vedea. Deci, acestea au fost informațiile generale, deci eu îi dau un plus Sace Art din punct de vedere al golurilor, deci este 2-1. Sace Art a câștigat din perspectiva mea, din punctul meu de vedere. Poate arta mea este mai preferată în Statele Unite decât pe teritoriul Europei. Poate pentru alți artiști lucrează altfel și eu mă bucur pentru voi, pentru că, într-adevăr, să vinzi aici pe loc în Europa este mai convenabil și mai aproape și mai altfel. Dar pentru mine asta este. Eu sper să vă fi fost de folos informațiile pe care vă le-am livrat și o mică comparație așa, că nu este mult, că nu-mi permite nici timpul. Că am filmat de 2 ori și a 3-a oară zic, dacă nu se mai registrează, o las baltă, înseamnă că nu are nevoie nimeni de informația asta. Dar, în schimb, dacă acest video a ajuns la voi, mă bucur pentru voi și mă bucur și pentru mine că a fost cu succes. Eu sper să vă fi fost de folos cu această informație și dacă sunteți începători să vă faceți o concluzie cum e mai bine și unde e mai bine. De exemplu, Balthazar, ce folos are să plătești 240 de euro anual în cazul în care tu vinzi într-o galerie unde nimeni nu-ți cere nicio taxă, da? Din perspectiva mea, eu sper la voi să fie mai bine situația, mai bună. Vă urez tuturor succes. Scrieți un comentariu dacă v-a fost de folos sau dacă la voi e altfel, din perspectiva asta, dacă sunteți în Europa, și cum e. Poate am greșit dintr-un punct de vedere, contraziceți-mă. Da? Vă mulțumesc! Vă doresc o zi frumoasă și până la un nou video. Vă pupic! Pa, pa!